Salutare tuturor, numele meu este Eduard Ștefan și bine v-am regăsit. Să vă cunosc și eu am început să postez și eu pe YouTube pentru că îmi place foarte mult să postez. Deci, da, așa, haideți să începem că mă scuzați că mă știu vreau să fac câteva ăsta. Eroile și da, era bine dacă. Deci, dacă facem 100 de vizualizări și 10 like-uri, băgăm oferta asta, 25 de lei. Deci asta o băgăm. Asta și mai băgăm să luăm și pesul. Să arce mulți. Bine, cred că știți că mulți vă jucați. Hai să dăm drum. Deci, ce să rești? Hai desblochezi. Sper să vă placă. Deci vă rog eu să dați și eu like și subscribe. Dacă vreți, eu nu oblig pe nimeni. Așa, ia băgați și noi aici meci. Deci, mai trebuie. Ia ascultați. Dacă facem 10 vizualizări și like-uri, băgăm oferta. Și 25 de lei. Deci vă jur că băgăm. Deci solid. De carte. Păi simt, din păcate nu merge. Poate la voi merge. La mine nu merge. Dar cred că mergem la Image. Păi simt. Cred că mergem la Power. Deci. Dar nu vrea să dași mie livar. De ce nu vrea să dași? Nu vrea. Uitați. Să dai și livar. Așa, e bun. Deci v-am spus, haideți să mă cu o abonare, un like și cu comentariu. Să când mi s-a plăcut, când mi s-a plăcut, dacă aveți acolo, vedeți că am făcut, scriți că cred că puțin, bine, a făcut deactivare, a făcut resurse, ce mai mișto sunt, ce mai mișto platformă este YouTube-ul, care e tot. Facem aici un spre frumos, era scădere. Nu, bine. Stai. Hai, fugi. Nu, dacă e purcușorul. Hai. Da. Dar nu putem să ne găsim așa. Eu, ce dacă sunt foarte. Nu știu să faci. Am un cod, și la pierd. Hai, n-ați făcut. Ei bine, cadă și cu acest episod. V-am pupat. Ciao!